funcționează de peste 9 ani, timp în care a reușit să aducă pe piața românească un nou stil, mai modern și mai comod pentru copiii cu vârste cuprinse între 1 an și 10 ani. Oferta sa cuprinde produse dintr-o gamă variată de culori și țesături, în principal modele noi pentru uniforme școlare, dar și pentru rochițe pentru ocazii speciale, botezuri, nunți, festivități, etc. Vă invităm să vă delectați și să aplaudați toaletele micilor manechine. Așadar, urmează Parada Modei, organizată de Art Confex, sponsor al festivalului. Crăciunițele, prințesele și fulgii de nea din echipa Art Confex și Conil Kindergarten vă vor prezenta colecția de sărbători de iarnă. Să-i aplaudăm pe toți! Până vor fi gata aceștia, trebuie să reamintim sponsorii și partenerii acestui festival, fără de care acesta nu s-ar fi putut realiza. Și anume DAV, Art Confex, Travel Pro Domain, Mind Lab, Natural Pharmaceuticals și nu în ultimul rând Learn to Be. Și partenerii media Super Bebe, Itsy Bitsy, Pippo, grădinițe.com și Kids Joy TV. Aplauze așadar pentru Parada Modei.